Hei, salutare! Haideți să facem împreună niște tăiței super rapizi, fără prea multă mizerie în bucătărie, tăiței leneși. Pentru oala mea eu am nevoie de un ou, adaug un praf de sare, am nevoie cam 3 linguri de făină, însă voi pune 2 deocamdată și câte puțin pe parcurs până ajung la o consistență durită. Acești tăiței puteți folosi și la supă de tăiței, eu îi pun la toate ciorbele pe care le fac. Se fac foarte repede, iar fetița mea îi adoră și sunt și mult mai sănătoși. Acum mai adaug o jumătate de lingură de făină, voi amesteca din nou, să văd dacă mai trebuie, mai adaug un pic și am ajuns la consistența dorită. Mă voi ajuta de o spatulă de silicon pentru a incorpora bine făina. Cam așa trebuie să arate aluatul. Eu am pregătit aici un poș, am un poș micuț de unică folosință, voi turna compoziția în acest poș și voi tăia vârful după mărimea dorită. Să luați în calcul că acești tăiței se vor umfla, deci nu tăiați foarte mare vârful. Și acum la ciorbă cu ei. Eu mă voi ajuta de o furculiță pentru a-i rupe. Împrăștiem tăiței în oală, după cum vedeți deja începe să se ridice. Se fierb foarte repede, deci eu îi pun cam în ultimele 5 minute ale ciorbei. Să lăsați în comentarii ce credeți. Poftă bună și nu uitați să zâmbiți!